Și-a pus rebul straiele de taină, cum tainic era tot acel decor, cu creștetul învăluit în nor, cu foc și fulgere pe această haină pentru a-L întâmpina pe Creator. Le-a zguduit prezența sa divină, că deodată a apărut din film. Și Dumnezeu dădea în mod sublim porunci pentru o viață în lumină. Și una spune clar să ne iubim. Dar nu a cunoscut pământ prea bun iubirea și abia dacă dădea câte un tulei căzută printre bolovanii grei. Și atunci s-a întrupat Dumnezeirea ca să ne învețe cultivarea ei. Cum să iubim? Se pune întrebarea, căci a iubi este atât de greu când inima n-a cunoscut iertarea și udă ura, crește răzbunarea. Răspunsul e, cum v-am iubit și eu, ca tine, Doamne, dar Tu ești iubire, ori inima mea nu mai are loc de dragoste, de har, de dăruire, decât poate prin rea alcătuire să mai cunoască a iubirii foc. Ajutăm, Doamne, la reașezare, să arunc din inimă tot ce-i de prisos. O, deja simt o eliberare și crește în mine mare, tot mai mare iubire din iubirea lui Hristos. Nu fac nimic, dar Tu mă înalți spre Tine și astfel orizontul mi lărgești, să văd mai mult, mai limpede, mai bine și îmbrățișând fierbinte pe oricine să iubesc, cum, Doamne, Tu iubești. Să vă iubiți și azi porunca sună și pentru că dorim să o împlinim, să-i cerem Domnului inimă bună și smulși din arăcelii văgăună, iubiți de El și noi să ne iubim.